Hold up. Băga mea și pula morții, mătii! Hai că una, două fut pe măta de la 1 metru. Zi-mă. Auzi? Cu cablu de internet, eh? Aolo, ești frumos, nu? Bă, pune-ți poză cu tine, bă, nu spune cu anonim. Că tu nu ești anonim, tu ești copil. Ne speriem. Pe ăsta nu-și pune poză cu el că e frică de fața lui. Dar tu ce nu spui poză cu tine, mă, ți-e rușine? Aolo, vorbește măcar frumos, eu te rușit, ne. Nici să vorbești, nu știi română. Nu zici rușine, mă, boule. Unde dacă știi să vorbească român dacă e din altă? Nu mai ziceți nimic, măi. Nu mai zicem. Îți admirăm poza asta. Nu-ți spui poză. Bă, dar chiar bă, tu ce nu spui poză cu tine? Bă, ai terminat de vorbit sau mai trebuie să dorm? Eu? Zi. Păi eu dorm. Da, da. Stai că a intrat și ăsta. Ce ai făcut, mă? A venit? A Nu mai venit? intra Gabi ăla? Da. Era ieșit. Ai ieșit ca... Ia scos cablu de net. Aolo. Ce să faci? Tu ai trimis strong? Mhm. Nu. Cristi ăsta, bă, dar de ce îmi dai mesaje pe privat, nu? Cu te iubesc cu toate alea. Că Cine, mă? ești iubirea Eu. mea, că toate Da, alea. mă? Da, Te-a mă, dat dădea mesaje? mesaje. Ia auzi, mă, pe să Ia uzi, până lângă că țigan mai e și poponar. Ia auzi-l, mă, pupunare. Cred că ai inelul maros spălat până acum e din maros a făcut alb. Cică, hai pe confu Dacă mă dau să... cu prea mult șampon, să-ți aud care mă vocea? spun, mâncate. N-ai bani de un duș în casa aia. Ia Deci auzi-l, pe mă. apa de toaletă. Bă, băga mea și pula în Ia gâtul, auzi-l, măi. mă. Păi dacă îmi vând eu mouse-ul de la calculator, de la calculator îți cumpăr casa. Bă, nici română, nu știu bă, să bă. vorbești, mă. Cu 300 de lei? Auzi-l, mă. Băi, Băga mea și pula în Băi, gâtul, mătii. Nu băi. pui tu mâna pe Razer că știi în viața ta, nici Ia dacă auzi-l, mă, Razer. bă, tu Auzi-l, mă. folosești Ligheanu sau Copaia? Ia auzi-l, mă, crezi că sunt ca tine, mă spăl în gârlă, mă? În gârlă? Eu sau tu? Bă, când ai văzut Măcar prima să mă dată... la bloc, nu ca tine, bă, băiat de Ia- oraș. Ia auzi-l, Bă, mă, nu când te ai... punează Bă, pe la semafor. bă, când ai văzut prima dată piscina, ai crezut că e gârlă cu pereți, mă. Mamă, bravo. Ia auzi-l, mă. Mamă, Mi-a dat-o cu de-alea, mi-a dat cu româniști de-alea. Aoleu. Ce să faci? Next gen, a? Oh. Bă, nu mai zici Barosan, nimic, da? cică despre mine Barosan. El e mare Barosan. Ești Barosan, mă? de 15 ani. Bă, cred că sari de la cum zice, Clownfish, bă, de modifică vocea. Cine, mă? Mă, tu. Ia auzi-l, ia de... Ai Facebook, mă, sau la tine la Țândărin, la Sadova, la țărania, nu? Nu s-a Sadova, inventat. mă, la Sadova. Ia dă-mi Facebook-ul tău, că-ți doi adede. Sau două, Da, mă. da, da. Hai, dă-i tu primul. Sau două. Dă-mi Facebook-ul aici și îți dau adede. Ah, bine. Haide. Cristi. Ăsta e. Da, mă? L-a trimis? L-ai trimis, mă? Da. Ia dă-mi bă și mie, că mie nu mi l-a trimis. Nu mă trimis pe nimic. Dă-mă Facebook-ul aici, ce? Un copil de la... Ori ai poză cu vaca. Auzi-l, mă, am eu, tu care stai în cotață la porc, Unde stau, mă? frumosule. Frumosule, cred că ai casa aia cu o cameră și o baie. Ia uzi, băi. Ia, păi, mă, o poză la casa ta, mă, strong. Eu, dacă îți fac poză la casa mea, zici că e palat, mă. Zici că e codețul Ăla înapoi. dăm samp, a? Băi, Ia auzi-l, mă. Sam. E și acolo, e bine că am și acolo, nu ca tine. Ai contul la care valorează maxim 5 lei. ia uzi, Vali. Bă, măcar nu-mi dau banii pe toate porcările și măcar Bă. mănânc pe lună. Ce să mănânci tu, mă? Îți dăm măta să mănânci numai, nu știu, ce să zic. Hai că ăsta nici nu știe ce mănâncă de seară, dar ăsta tot vorbește. Ia auzi-l, mă, crezi că eu mănânc ca tine mâncare făcută de măta de măcar aia. am refixe când mănânc și măcar nu mănânc omletă stricată de un an. Bă, Crezi că eu mănânc asta așa știe ceva, decât două mâncăruri, bă. Pește prins după gârlă și ouă prăjite de la găinile furate. Acum zici de la tine, mă? Zic de la mine. Ești prins Auzi, pe gârde, prost, da, da. Auzi-l, mă. Bă, tu știi să gătești, mă? Ia auzi-l, mă, la el. Te întreb dacă știi să gătești. Și cauză, mă, la el. Auzi-l, mă. Păi, ce zic eu, ce zici tu?
Ai turbat în vorba asta. Cine care mă ești? Ia Poți uite. chiar așa? Bă, ăsta nu mai Știam. intră. Intră, mă, în confort. Da, mă, veni să mă zaci, dragă, ești prost. Nu mai ziceți nimic, mă? Păi, Nu mai știi zici, ce să ziceți? vorbește acolo, hai. Bagă mare. Aoleu. Aoleu. Ia auzi-l, aoleu. Nu mai bine să te Bă, vezi că ai pierdut vaca. Ia uzi doar, mă, la el. Ia, bă. Da, aude un clopoțel de afară. Vezi că a venit actul mare să te duci la stână, băi. La stână? Deci să aude Monstru. clopoțelul de la vacă de afară. Ia uite, la ăla se instalează cancerul acum, auzi. La ce se instalează cancerul? La tine. Ia uite ce copil ăsta, nici română nu știe să scrie. Cine, mă? Gabi ăsta, ia. De la Nord, cine-i Nord? Nu cată. Cine-i Nord? Nu cată. Ce mesaje trimitește? Ce mesaj? Dar tu ești după telefon, nu? Că n-ai și tu bani de... Că ești pe Ai Skype. luat Mă, e bine că am telefonul ca tine. Ai Nokia. N-am telefon, Am dacă îți dau pozul telefonul meu, ții 3 cai, mă. Ia uite, mă, ce telefon ai tu, mă, ia, uimește, mă. Da. Stai, sigur zici acum, iPhone, nu știu. 6S. Sigur. Ce, te-ai vândut un Renic să-l cumperi? Am văzut un rinic? Pe de care să-mi rinic pentru vaci. Ce amuzant ai fost. În fine, nu mai pot. Bă, tu... Mi-e milă de montaj și de tactul, bă. Bravo. Mi-e milă. Și mie mi-e la tine. Cred că te-am făcut pentru, nu știu, alocații. Cine mai mă sună? Mă, Mă sună, uite, mă sună măta. Ia. Ia răspunde. Zi-mi ce zice. Băi, mie ce zici? Cristi. Stai mă Bă. că a intrat în conf mai loc. Îl pun pe YouTube. Hai, că ajungi. Faci. Bă, Gabi, ieși mă înapoi. Du-te că vine iar maică ta. Vine măta să mă sugă. Zi, mă. Poliția, mă. Ia, îți vine poloția. Poliția! Auză pe asta! Poloția! Când ai poloția, mă, mâncați. Poloiția! Ia uzi doar, mă. Ia, auză. Bă, asta a zis vorba asta, ia auză mă de vreo 5 ori până acum. Aoleu. Mă rău, Da, unde știi? De n-are un tic. Da, am un tic. Să-i dau lui măta în fiecare seară la bubă. Ce eu? Și eu și, băi, ai o babă sau un copil acolo, bă? Nu. Bă, să mă dințe, ori vorbești mă sau e ori vo- vorbești eu? E vocea care o fute pe măta în fiecare seară. La 12 ani? El la 12 ani are nătărău mai mare ca mâna ta. Are nătărău. Băi, Mă, nătă rău. Bă, nu mai veni cu adrese din astea de la... Ceaua, de unde ești tu, mâncatul. Mai bine decât la Băscău ca tine. Băscău. Și aia în Băscăuzu. De unde s-a născut actul. Eu nu... Ăla să spânzură acolo. Bă, știi cum se nasc proștii? Ca Te-ai tine. născut, nu? Nu, îți spun eu. Întreabă pe tactul. Ca tine, bă. Ia uite, ăsta răcică are 42 de ani. Din Cine, Statele Unite. Gabi ăsta altul. Ah, Am înțeles. A jucat și eu. Din Statele Unite, ia ești ăsta altul. așa. Ia. Ăsta despre Barosan. Vârstă Ăsta e 16 ani. Barosan. Are 15 prieteni. Cine, mă? Tu, Măta? tu că așa scrie aici. 15 prieteni, cine, mă? Da, mă, da, uite. Ăștia sunt toți prieteni din viața lui reală sau cum? Ia uzi, doar, mă. Este el cu 13 conturi. Băiatul ăsta Gabi și... Ce ai, măi, frumosule? E de sus. Bă, de când ești prost pe acasă mai fost? Întreb și eu. eu te întreb când îți pui poză cu tine. Despre mine. Am. Când o să moară măta. Niciodată, deci e clar. E clar, ești anonim tu. Caută-l, strongule, caută-l pe Facebook, mă. Cristian Cristi 554. Sigur ăla e. Îl găsești. Ia. Sigur ăla e Facebook-ul meu. Caută. Cristian Cristi? Cristi. Hai, caută-mă frumosule. Sau n-ai pe ce? Sau n-ai telefon? Nu mă caut după retul, că nu mă chinui să... Nu e, mă. Stai, mă, așa, Ce să faci, mă? Bă, dă-mi bă Facebook-ul tău.
E luat după aia de la Facebook, o nebună. Dacă mi-o dai pe măta. Sau de la... Zi-mă, dai pe măta. Stai mă, leacă, că te identific eu. De unde ești, mă, din Bacău? Să-mi bag pula curul tău. Ce să-mi zică și el, că altceva nu știe. Aolo. Că tu știi. Păi eu știu mai multe. A vorbit și ăsta. Mâncați ăsta de tău. Au, măcați așa, auzi-l. Vorbe de poponari. Nu, mă, îți vorbi de țigane astea. Tu când zici, ia auzi-l, sau nu, ia auzi-l. Cine ești așa, măi, țărane? Tu, mă, prost. Bă, dar Gabi ăsta, tu ce nu vorbești, bă? Robert? Ia taci, mă. Gabi, tu de ce nu Ce vorbești? ai cu el, mă? Că nu vrea. De ce? Ce vrei, bă? Să-și pula. Auzi, auzi, s-a enervat. Pe un leu. Bă, Vorbește șoaptă. bă, fiți atenți. Bă, Cristi, tu o să primești mai multe cereri de prietenie, că te-am filmat acum și le pun pe YouTube. Mulțumesc. Da? Așa. Și Gabi ăsta, Așa. n-are, ăsta prieten n-are, te ridic pe tine să ai prieteni. Sigur. Sigur. N-ai jucat prieten? Nu, ăsta a zis, Bă, ăsta e A, Cigur. bă, îți dau 2 lei ca să te oprești din vorbit? Cât, Bă, mă? eu cred că ăștia 2 doi lei să te sunt, oprești din vorbit. eu cred că ăștia doi Da, sunt, nu se ce vrea. sunt un Ce să cuplu. dai, mă? 2 lei. Taci, mă. 2 lei. 2 lei mă șterg la cur și după îi bagi tu în gârmânie, ce bun? Auzi-l, mă, frumos. Bă, eu cred că ăștia doi sunt un cuplu ceva, bă. Da, o iubim amândoi pe mata. Bă, sigur. Nu sunt. Deci 8. Auzi. Bă, dacă te fac prost, Fasture, fac o ia insultă uite, la ia uite, adresa proștilor. Fasture, ia uite partajarea. Partajare, ia mă, frumosule, ia. Curios. Mamă, ce calculator. Ia. Și facem o inimă aici frumos. Și o să Mamă, ce calculator ăsta e din epoca de piatră. Dacă- Nici nu-i merge. Da? Zici tu? Eu nu zic, mă, calculator. Uite, Da, uite-l pe ăsta Cosmi, ce față are. uite aici calculator. Ia, păi, dar nu se vede nimic, Eu am frate. 20, nu ca tine. Ce are, mă? Ia, mă, ia, stai un puțin. Ia. 64 de biți arată și... Stai, mă, să vede bine, măi, frate. Dar ce are, mă, la Windows 10? Da, mă, la Windows 10 eu am 8. Bă, nu mă, citește de ea, zici și mie ce placă video are. Hai de aici nu se vede. Nu arată pe aici. Cred că e Nvidia, nu? A, n-ai. Sărac. Soară. Procesor. Adevărat, i5. Ce-ți faci? Unde, măi? A, ce să faci, mic? Ce mic? Altceva. Da, are și el dual core. Ia auzi-l, mă, frumos. Pentium 3. Crezi că eu sunt ca tactul, mă? Are Pentium 3 și el știi că da, e mic. Auzi-mă, frumos. Bă, lăsai că dai Windows și apasă buton de Windows arată și pe acolo. Ia auzi-l, mă. Auzi la el, mă. Cred că a primit, Ia uzi-l, mă, ia uzi-l, mă. a primit calculatorul ăsta pe mană. Ia uzi-l, mă. Dom'le, ia uzi-l, mă. Ia uză-l. Ia uză-l. Ia uză-l. Ăsta, uite-l pe Cosminel ăsta, are nasul ăla și că e părtea de la azul. Bă, dar tu de ce n-ai poză cu tine, mă? Frate, mă, eu mi-am pus poză cu mine, tu de ce nu ți-ai pus poză cu tine? Ia uite-l pe Nu ăsta. vezi ce nas ai, mă? Bă, ia uite-l pe ăsta ce poză are, mă. Zic că e Soare. colț de pâine. Bă, tu ai poza Exact. aia ți așa singuratic, așa ești tu în fiecare zi. În cocioaba aia cu vaca și cu calul. Crezi că eu sunt cam măta, mă? Și prinde Wi-Fi de la vecin. Așa e. Adevărat. Care vecin, mă? Bă, Bă, sub sol prinde asta. În pământ, doar. Bă, băi, Cosminele, Mm. fața ta e în renovare, mă? Nu știu, frate. Trebuie să Nu știi, renovare. nici tu nu știi? Par nu. E bine, măi, frate. e bine, adevărat, nu? Bă, dar de unde ești tu, bă, acum fără catenică? Zici tu de unde ești? Fără mișto, zi. Cred că mama proșilor mereu e gravidă, mă. A, păi înseamnă că de-aia te-ai născut. Păi tu voi n-ați născut, băi, frumoșilor. Noi? Nu, da, măta. Bravo. Dacă ai colivă în urechi și n-auzi. Am colivă, bravo. Bă, ăsta s-a la biserică, fiecare zi că se de mâncare. Păi tu ești groparul bisericii, mai frumosule. Gropar? Care? Și tu ești popa. Tu ești dans. Că de mâncare de la biserică, străune. Da. Eu nu vorbește el, tu te duci la biserică zi de zi ca să ai ce Cine, mâncam mă, noi, frate. eu? Eu știu Da, cum mă, arată frate. o biserică. Ăsta se duce la biserică acolo, trăiește din aia, mă, și Ana fraier acolo.
Păi mine îl știu. Ce Și mănânc tactul ăștia la ora 10 anafră din aia, restul nu mai mănâncă ziua. Bă, îi zici mie, de unde știi că să ia anafra la 10 mai luat? Ia zi, mai La frate. ora am 10 văzut știu că pe s-a luat. Păi, mai de unde trebuie. știi? Zi de unde știi, mai Să frate. duce mama aia. A, Când eram mic. te duceam măta mare să dai și eu o bucățică de pâine ca să trăiești. Bă, de pâine. țiganii care să... Ce bâlbâit e păstinel ăla. Bă, Bă, e frumos. bă, câte chile de fier duci pe săptămână la fiere vechi? Eu ză... Și le de fier. Ce să faci? Ce? Bă, vezi că a scăpat calul. Deșerince. S-aude clopoțel ăla, cum se numește, mă, clopoțel ăla? Teleancă. Te- S-aude nu. teleancă la vacă mâncatul. Da, mă, teleancă se numește. Bă, clopoțelul ăla. Gabi ăsta e un copil, săracul analfabet. Hai că m-am săturat de voi, ce mai fac. A, păi ce ai făcut, mă, frate? Plânge într-un colț acum. O să mă joc, nu mai stau cu Nobica. Hai, pa, pa. A, cu Nobica. Sper să aveți ce să mâncați. Sper să aveți ce să mâncați. Bine, bă, haide. Bă, sper Mai să mor. rănit. O Mai rănit. O seară bună. Mai rănit. Mâncați, nu răbdați la voi acasă. Uite ce Nu noroc ăsta. răbdați la voi acasă. Nu răbdați la voi acasă, mă. Săracilor. Bine, Hai, mă. bă. Ce am săraci, băi, dacă ies Hai din că casă, ești- măcar uită lumea la mine. Stai, mă, așa, că Hai că dacă e din Și-au Brăila... tăiat și Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull